Salutare, dragi prieteni! Rușii, nu de ieri de azi, ci de mai mult timp, dar în ultimele 2 săptămâni, terorizează populația din prima linie a frontului, cât și din interiorul Ucrainei, pentru că, așa cum ați văzut în ultimul timp, s-au înmulțit atacurile masive cu drone și rachete rusești, rușii care atacă mai ales noaptea ca hoții. Atunci trimit roiurile care au ajuns deja, știm că alaltăieri a fost un nou record de 741 de drone și rachete care s-au înăpustit asupra Ucrainei. În acest context, președintele Zelensky spune la Roma că Rusia vrea să lanseze câte 1000 de drone pe zi, pe noapte. Și spune că le poate doborî pe toate. Bineînțeles, vedem în ce condiții s-ar putea întâmpla acest lucru. Rușii au început să terorizeze și linia frontului din Dobropilia cu drone FPV. Armata rusă a atacat comunitatea Sumă cu drone. Mii de rachete de apărare antiaeriană care vor fi trimise de Marea Britanie și Ucraina, care au semnat un acord istoric. Știm că, de asemenea, președintele Trump, în sfârșit, a semnat și va trimite un prim ajutor Ucrainei în timpul mandatului său, pentru că ajutoarele pe care le-a trimis zilele trecute sunt din cele blocate de administrația Trump, dar aprobate de către Biden anul trecut. La final vă prezint hărțile Deep State ale Institutului pentru Studiul Războiului și principalele știri furnizate de think tank-ul american. Rușii au început să terorizeze linia frontului din Dobropilia cu drone FPV. Vedem imagini sugestive, atacuri asupra obiectivelor civile, asupra caselor și apartamentelor de locuit din Ucraina. Potrivit Deep State, în mai puțin de 24 de ore, rușii au lansat peste 100 de drone FPV în Dobropilia, regiunea Donetsk. Analiștii proiectului Deep State ucrainean au remarcat că, conform datelor actualizate în ziua de 9 iulie și noaptea de 10 iulie, rușii au lansat peste 100 de drone FPV în Dobropilia. Înainte de aceasta, proiectul a raportat că piloții uneia dintre brigăzile care au numărat aproximativ 40 de atacuri cu drone FPV în Dobropilia, la data de 9 iulie, spun că inamicul arată pur și simplu țintele civile, cafenelele. Spun că inamicul atacă pur și simplu țintele civile, cafenele, magazine, benzinării, spălătorii auto și doar mașini cu civil în ele. Crime de război. După cum am menționat anterior, unul dintre principalele obiective ale inamicului, ale rușilor, în această zonă este de a ajunge la zona de atac a dronelor FPV prin fibră optică pentru a putea vâna logistica ucraineană. Atingând o distanță de 20 de kilometri de-a lungul secțiunii Popov-Iar, Novotroitske-Razino, rușii nu ratează ocazia de a ataca în adâncul celei mai importante și active artere logistice din regiunea Donetsk. Fotografii cu vehicule civile atacate au fost publicate pe rețelele de socializare. De asemenea, imaginile publicate în grupuri publice arată un fum gros ridicându-se deasupra orașului după aceste atacuri. Incendii au izbucnit în oraș în urma unui atac cu drone. Rețelele de socializare au relatat că au fost prezentate numeroase drone FPV. Imaginile martorilor oculari au arătat mașini în flăcări și explozii. Anterior, în oraș au fost înregistrate zboruri ale dronelor FPV izolate, dar pe 9 iulie a avut loc primul atac masiv al unor astfel de drone asupra orașului. Dobropilia este un oraș din vestul regiunii Donetsk,
situat la mai mult de 20 de kilometri de linia frontului. Deci cu asta se ocupă fraților ruși. Armata rusă a atacat comunitatea din Sumă cu drone. Deci vedem că lucrul ăsta nu este izolat, este și în orașul, al doilea oraș din Ucraina, orașul Sumă. În dimineața zilei de 11 iulie, în Sumă s-au auzit sunete de explozii. Rușii au atacat teritoriul comunității Sumă cu drone. Potrivit suspâlne, sunetul unei explozii s-a auzit în Sumă la orele 5:13 dimineața. Înainte, la orele 1:45 de minute, sirena de raid aerian din Sumă și din regiune este activată. Ulterior, suspâlne a relatat că în oraș s-au auzit din nou sunete de explozii. În jurul orei 6 dimineața, Grigorov, care este șeful regiunii Sumă, a raportat că inamicul a lansat mai multe atacuri cu drone pe teritoriul comunității Sumă. Deci asta fac rușii, încearcă să terorizeze, iată, atacând Sumă cu 6 drone în perioada a 15 minute, în jurul orei 5 dimineața. Din păcate, rușii cu asta se ocupă ei, lor le place să terorizeze. De-a lungul istoriei lor, în ultimii, și mai ales în ultimii 200-250 de ani, rușii s-au bazat pe această tactică a terorii și, așa cum s-a văzut, s-au tot extins, s-au tot mărit. Pentru că Rusia nu este cel mai mare stat din lume, nici pe departe. Conține peste 20 de popoare care au fost subjugate de către Imperiul Rus, iar când acest imperiu se va prăvăli, pentru că este ultimul imperiu din această lume și orice imperiu la final explodează și se prăbușește, se fărâmițează, veți vedea că Rusia va fi mai mică decât Ucraina în acel moment. Să sperăm că vom prinde zilele alea și noi, în care Rusia va deveni istorie. Rusia ca imperiu mă refer, Rusia ca federație adusă. Să fie dusă federația asta, pentru că a făcut foarte mult rău și mai ales nouă oamenilor din estul Europei. Zelenski spune, Rusia vrea să lanseze peste 1000 de drone pe zi, le putem doborî pe toate. În ce condiții, vedem acum. Președintele Zelenski le-a spus partenerilor occidentali despre intențiile Rusiei de a crește numărul atacurilor cu drone la 1000 pe zi și de asemenea că Ucraina are deja o contramăsură eficientă. În timpul unei conferințe de presă de la Roma, Zelenski spune că Rusia vrea să lanseze 1000 de drone, dar le vom doborî pe toate. Există o soluție pentru a le doborî, dronele interceptoare. Dacă partenerii noștri vor auzi tot ce le-am spus și vor exista fonduri adecvate, atunci vom putea face acest lucru. Potrivit lui Zelenski, există deja o tehnologie eficientă dovedită de la mai mulți producători capabilă să contracareze dronele Shahed, Geran rusești. Am găsit o soluție, noi ca țară există 4 companii ucrainene, una americano-ucraineană care fabrică dronele corespunzătoare, acum trebuie să creștem producția. Și cum creștem producția? Investind. Iată o știre foarte interesantă și pe care o așteptam. Trump va trimite arme Ucrainei pentru prima dată sub autoritatea prezidențială. Președintele american, Donald Trump, va trimite arme la Kiev pentru prima dată de la revenirea în funcție, folosindu-se de puterile prezidențiale, adesea folosite de predecesorul său Joe Biden. Costul ar putea fi de aproximativ 300 de milioane de dolari. Reuters, citând surse, spune că acest pas indică noul interes al lui Trump de a proteja Ucraina. La mai bine de 3 ani după ce Rusia a invadat Ucraina, echipa lui Trump va identifica armele din arhiva, din stocurile SUA, care vor fi transmise Ucrainei în cadrul autorității președintelui de reducere a stocurilor. Au declarat sursele, una dintre ele afirmând că prețul ar putea fi de aproximativ 300 de milioane de dolari. Trump a declarat marți că Statele Unite vor trimite mai multe arme Ucrainei pentru a ajuta țara să se apere de presiunea crescândă a Rusiei.
Pachetul ar putea include arme interceptoare Patriot cu rază lungă și cu rază medie de acțiune, au declarat sursele, dar nu a fost luată nicio decizie cu privire la armele specifice. Una dintre surse a declarat pentru Reuters că acest lucru va fi decis într-o întâlnire de joi. Până în prezent, administrația Trump a trimis doar arme aprobate de către fostul președinte Joe Biden, așa cum vă spuneam, care a fost un susținător puternic al Kievului. Autoritatea prezidențială privind stocurile îi permite președintelui să folosească armele stocate pentru a ajuta pe aliați în caz de urgență. Publicația adaugă că Pentagonul și Casa Albă n-au răspuns imediat solicitării de comentarii. Poziția președintelui Trump cu privire la apărarea Ucrainei a fost inconsistentă, așa cum știm. Uneori a criticat cheltuielile SUA și s-a pronunțat în favoarea Rusiei, dar și-a exprimat alteori sprijinul pentru Kiev și a criticat Kremlinul. Deci foarte, foarte imprevizibil. SUA mai au 3,86 de miliarde de dolari în programul de asistență prezidențială pentru Ucraina. Cea mai recentă alocare a fost de 500 de milioane de dolari a lui Biden, care a fost livrată pe data de 9 ianuarie. Principalele priorități ale Ucrainei sunt interceptoarele Patriot și rachetele de precizie GMLRS, care ar putea fi incluse în pachet. Armele ar putea fi livrate pe front în câteva zile, deoarece stocurile se află în Europa. Congresul a aprobat aproape 175 de miliarde de dolari în ajutor și sprijin militar pentru Ucraina și țările aliate în cei aproape 3,5 ani, 3 ani jumate de la invazia la scară largă a Rusiei împotriva Ucrainei. Știm că zilele trecute presa a relatat că Statele Unite ale Americii au reluat livrările de obuze de 155 de mm și de rachete GMLRS de înaltă precizie către Ucraina, știre pe care v-am prezentat-o și eu. Asta este cea mai importantă știre pentru că mii de rachete de apărare aeriană a fost semnat un contract între Marea Britanie și Ucraina și știm că acest acord istoric pentru furnizarea de rachete de apărare aeriană de la Thales, în cadrul uneia dintre conferințele privind reconstrucția Ucrainei, care are loc la Roma, în Italia, a fost stabilită. Declarația guvernului britanic care spune că acordul va stimula economia Marii Britanii și va crea locuri de muncă și va permite Ucrainei să își continue lupta împotriva agresiunii rusești. Acest lucru va permite livrarea a peste 5.000 de rachete de apărare aeriană de la compania britanică Thales, cum spun românii, ceea ce nu numai că va consolida semnificativ potențialul de apărare al Regatului Unit, dar va permite și Ucrainei să continue lupta în războiul declanșat de către Federația Dusă. Regatul Unit confirmă de asemenea că va oferi Ucrainei ajutor bilateral în valoare de peste 283 de milioane de lire sterline în cursul anului următor. Această declarație subliniază sprijinul nostru continuu pentru Ucraina, consolidând apărarea sa aeriană împotriva atacurilor devastatoare cu drone și rachete, precum și sprijinind munca vitală de reconstrucție a țării și de a oferi poporului său speranța de care are atâta nevoie, a declarat viceprim-ministrul britanic Angela, pentru că Angela era Angela Merkel, era nemțoaică, deci Angela Rayner, citată de serviciul de presă al guvernului. Și aici mai aveți în această imagine ceea ce a mai oferit Regatul Unit, ceea ce a mai oferit premierul italian Giorgia Meloni și președinta Comisiei Europene Ursula von der Leyen pentru ajutorarea Ucrainei. Iată, în timp ce liderii participă la conferința de redresare a Ucrainei, reconstrucția este un vis îndepărtat pentru ucrainenii care au cea mai mare nevoie de ea. Vedem imagini, așa cum se pot observa, din Ucraina. Așa arată blocurile de locuințe în Ucraina, atacate barbar de către ruși. Și încă o informație foarte interesantă, Trump
promite o declarație majoră despre Rusia și dezvăluie un nou acord pentru NATO privind armele pentru Ucraina. Așa, într-un interviu exclusiv acordat NBC News pe 10 iulie, președintele Trump a declarat că intenționează să facă o declarație majoră despre Rusia săptămâna viitoare. Foarte curios sunt și cred că și voi sunteți foarte curioși ce va zice Trump, pentru că ne privește pe toți. Vorbind despre războiul din Ucraina, Trump a declarat pentru NBC News: "Sunt dezamăgit de Rusia, dar vom vedea ce se va întâmpla în următoarele 2 săptămâni. Cred că luni vom avea o declarație importantă de făcut despre Rusia", a adăugat el. Nu a oferit detalii despre natura declarației. Trump a subliniat de asemenea ceea ce a descris ca un nou acord care implică SUA, NATO și Ucraina pentru transferul de arme americane. "Trimitem arme către NATO, iar NATO plătește pentru acele arme 100%. Așadar, ceea ce facem este ca armele care sunt expediate să meargă către NATO, iar apoi NATO va da acele arme Ucrainei, iar NATO plătește pentru acele arme", a spus Trump. Deci ăsta numai la bani se gândește. El a spus că acordul a fost finalizat în timpul summitului NATO de luna trecută, unde Trump și-a exprimat sprijinul pentru trimiterea mai multor rachete Patriot în Ucraina. Ultimele remarci ale lui Trump, foarte interesant, vin pe fondul unei serii de semnale contradictorii și neregulate din partea Washingtonului. Chiar săptămâna trecută, secretarul apărării Pete Hegseth a întrerupt unilateral livrările de ajutor militar esențial către Kiev, inclusiv interceptoarele de rachete Patriot și muniții ghidate de precizie. Decizia a fost ulterior inversată, Trump negând implicarea și promițând acum să autorizeze transportul suplimentare de arme către Ucraina. Trecem la ziua 1234 a războiului din Ucraina. Să vedem în ultimele 24 de ore, la data de 11 iulie, pierderile rusești sunt de 1040 de militari, 2 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie sau de sisteme de artilerie, iar lista cu pierderile rusești o vedeți în această imagine. Trecem la hărțile Deep State să vedem evoluția fronturilor, să vedem dacă fronturile s-au actualizat pentru ultimele 24 de ore. Vedem că apare la momentul filmării acestui material, apare data de 9 iulie și atunci dăm totuși un ochi să vedem dacă au fost și alte evoluții ale fronturilor în afară de cele pe care vi le-am prezentat ieri. Așa cum știm, v-am prezentat acest avans rusesc de la Merne și Pidudne. V-am prezentat și avansul acesta la sud de Toretsk. Deci, din păcate, hărțile n-au fost încă actualizate, dar dacă se actualizează în timp, o să revin cu detalii, pentru că este foarte, foarte important să vedem dacă rușii au mai avansat în ultimele 24 de ore. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 10 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Secretarul de stat american Marco Rubio și-a exprimat frustrarea în urma unei întâlniri din 10 iunie cu ministrul de externe Sergei Lavrov cu privire la lipsa de progres a Rusiei în direcția încheierii războiului din Ucraina. Kremlinul continuă eforturile de a-și folosi angajamentele diplomatice cu Statele Unite în încercarea de a distrage atenția de la războiul din Ucraina și de a o deturna către o posibilă restabilire a relațiilor americano-ruse, așa cum vor rușii să o facă.
The Economist a estimat că Rusiei i-ar lua aproximativ 89 de ani pentru a cuceri întreaga Ucraina în ritmul său actual de avans relativ accelerat, care a fluctuat pe parcursul războiului și este puțin probabil să rămână constant. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, s-a întâlnit la Roma pe 9 iulie cu trimisul special al SUA în Ucraina, generalul Keith Kellogg. Zelensky a menționat că discuția s-a concentrat în mare parte pe aprovizionarea cu arme, consolidarea apărării aeriene a Ucrainei și producția și localizarea comună de arme pe fondul intensificării atacurilor rusești. De asemenea, Zelensky și Kellogg au discutat despre posibile sancțiuni americane mai dure împotriva Rusiei și a celor care susțin sectorul său energetic și bancar, adică China în principal. Se pare că Statele Unite ale Americii au reluat unele livrări de ajutoare militare către Ucraina. Aliații occidentale ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei și v-am prezentat în primul rând Regatul Unit, Italia, Friedrich Merz, Germania, deci Cehia. Rusia a lansat un alt atac cu rachete și drone la scară largă împotriva Ucrainei în noaptea de 9 spre 10 iulie, care a vizat intens orașul Kyiv, soldându-se cu victime civile și pagube semnificative asupra infrastructurii civile. Tacticile de atac ale Rusiei, coroborate cu amplarea sporită și direcționarea concertată a recentelor pachete de atac ale Rusiei, vizează copleșirea apărării aeriene ucrainene și au ca rezultat pagube semnificative. Președintele rus Vladimir Putin l-a demis pe Mikhail Bogdanov, ministru adjunct de externe și reprezentant special prezidențial pentru Orientul Mijlociu și Africa pe 9 iulie. Poate și pe ăsta o să-l tragă un picuț în curent sau cine știe, o să încerce să învețe să zboare, până la urmă va fi primul Yuri Gagarin al zborului de la etaj. Poate niște ceaiuri, cine știe, poate testează alte metode. Dar cu siguranță vom mai auzi de acest Bogdanov. Și acum vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 10 iulie și avem în această imagine regiunea Sumă, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Herson și Zaporojie se pare că am sărit peste, dar dacă apar informații noi cu privire la evoluția fronturilor, o să vi le prezint. Vreau să vă mulțumesc pentru că ați vizionat până la final acest videoclip și dacă ați găsit informații utile, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!